care va urma credința aceasta a Domnului Iisus Hristos. În această zi, cred că Dumnezeu se bucură și privește spre noi în ziua aceasta, pentru că frații noștri, 3 frați și 2 surori, vrea să încheie legământ cu Domnul, mărit să fie numele Domnului. Amin. Doresc ca în această apă care va fi rece astăzi, mai înaintea lor să intre altcineva, să intre Iisus Hristos, lăudat să fie Domnul. Amin. Și mâna Domnului Iisus Hristos să fie peste frați, peste surorile noastre, care astăzi încheie acest legământ cu Domnul, mărit să fie Domnul. Amin. Împlinim un cuvântul Domnului care Domnul Iisus Hristos l-a spus în Matei, în capitolul 28 cu 19, care spunea: duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-lui în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit, pentru că iată eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Lăudat să fie Domnul! Amin. Astăzi este porunca Domnului care a lăsat-o și vrem ca această poruncă să o împlinim cu ajutorul Domnului, mărit să fie Domnul. Amin. Înainte de a începe lucrarea, vrem să ne rugăm cu toți, ca binecuvântarea Domnului să ne rugăm din toată inima, să fie peste noi, lăudat să fie Domnul. Amin. Haideți cu toți să ne rugăm înaintea lui Dumnezeu. Tatăl și în numele Domnului Hristos, Să încălzești cu Doamne, chiar dacă ea este rece, ca nimeni să nu simtă rece, Doamne. Și dacă ei au venit din mine, să le încălzești inima lor, Doamne, să-i întărești pe calea aceasta, Doamne, și să-i vindești de Dumnezeu, dacă Dumnezeu sunt frați care nu sunt lucrători, să rugăm frumos, Doamne, Tu să lucrăm la viața, să lucrăm răbdare, rugăm frumos, Dumnezeule, cel binecuvântată să fie peste noi în această zi. Să mulțumim că avem vreme să ne pregătim pentru fiecare parte, Luminirea să ne Aleluia, Doamne! Mulțumim, te binecuvântăm! frații noștri să laudă dacă au o cântare pregătită, pentru că că te având în prima și vedere la- că e frig, și fratele Aurel ne va duce un mesaj din partea Domnului, Nimănă, un scurt mesaj. cheamă că nimănă, mică, gata. Acolo ne... Greu chiar o să. Hai ceaba tu, bă, Aurel, ia tu, pregeați tu. Acela ce nu, acel nu. Mărit să fie Domnul! Lăudat să fie numele Domnului! Într-o vreme ca aceasta, în care atâtea boli, atâtea probleme, atâtea necazuri cu legile astea care se dă, să faci un legământ, încă Domnul încă mai lucrează, mărit să fie Domnul. Ne rugăm ca Domnul să încălzească apa asta prin ei. Amin, Doamne! Puterea Domnului și fați care vor încheia legământ să fie cu ei. Lăudat să fie Domnul. Vrem să intrăm în apa botezului pentru că este fric, fraților, dacă era altă dată o slujbă, dar totuși mai facem o rugăciune, rugăm ca Domnul să fie cu ei acolo în apă, Amin. să-i sosească Duhul Sfânt, mărit să fie Domnul. Amin. Cu toți Intrăm în ne rugăciune. din nou în rugăciune. Tatăl din Dumnezeul lui Israel, împăratul veșnicilor, în această clipă, Doamne, Să iei schinați la ceea. pregați fără măsură și cu pregătintea ta. Doamne, te rog, arată faptul. Noi să nu i-o credință adevărată, pocăință curată, pocăință bine. Aleluia! Prezența Duhului Tău cel Sfânt în această zi. Te rugăm frumos, Doamne, această lucrare să se facă în numele Tău. Să nu
Aleluia! Amin. Aquela seguinte com cine crede se botează. Da, pe canal Giannis Victory când mi la încherde o să staro pomando pai. Să zbaro pai. Nu mai vreau să privesc în lume, nu mai vreau chis și amărăciune, plăceri de un ceas. Vă spun bun rămas. Nu mai vreau să privesc în lume, nu mai vreau chis și amărăciune, plăceri de un ceas. Vă spun bun rămas. Doamne, umple-l Tu cu Duhul Tău. Dă-i Tu putere. Glorie lui Iisus. Astăzi în cer e o sărbătoare. Slavă Pentru că Domnului! pe acest tânăr Iisus Hristos l-a chemat la mântuire. Ceea ce facem noi astăzi, facem de dragul lui Hristos. Și chiar dacă apa este rece, noi am intrat în numele lui Iisus. Iască Domnul! Sfânt să fie peste noi! Amin! Vreau să-l întreb pe fratele tânăr care astăzi a hotărât să încheie acest legământ cu Hristos Domnul. Și vreau să te întreb, tinere, cum te cheamă? Elisei. Elisei, un mare profet a Domnului care a slujit pe Dumnezeu. Și astăzi vreau și doresc Iisus Hristos să privească cu milă peste tine, să te facă un vas de cinste pentru Amin, El, Doamne. să te facă Domnul un Elisei, să fii plin de râvnă pentru Dumnezeu. Până când vrei să păstrezi acest legământ? Pentru toată viața. Crezi că Iisus Hristos a murit pentru păcatele tale? Da. Știi că a înviat din morți? Da. Pe baza mărturisirii tale, eu te botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Fratele șerif, știm că o bucată vreme ai avut multe încercări pe calea aceasta. Și faptul că Dumnezeu ți-a dat biruință și putere ca să poți să înaintezi, hotărârea pe care tu ai hotărât în inima ta să faci acest legământ, este după voia lui Dumnezeu, pentru că Iisus Hristos a poruncit, duceți-vă în toată lumea și faceți ucenici din toate neamurile, învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit eu. Te întreb, de bună voie vrei să faci acest legământ? Pentru toată viața, da. Știi că Iisus Hristos a murit pentru tine? Da. A treia zi a înviat și stă la dreapta Tatălui. Și astăzi privește peste noi și ascultă mărturisirea ta. Până când vrei să păstrezi acest legământ, te întreb din nou. Pentru toată viața. Eu te botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Un alt tânăr. Și văd că Dumnezeu cheamă la el pe cei tineri. Așa a găsit el cu cale și a rânduit ca astăzi acest tânăr să face acest legământ în numele lui Iisus Hristos din ceruri, care pentru păcatele a întregii omeniri a murit și a înviat. Știi că Iisus a murit pentru tine? Crezi că a înviat din morți? Până când vrei să păstrezi acest legământ care astăzi în cer este o bucurie pentru legământul. Eu pe baza mărturisirii tale te botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Noi stăm într-o apă
rege, dar Iisus Hristos a stat atârnat Slavă Domnului! între cer și pământ și a murit pentru păcatele întregii omeniri. Aleluia! Cheamă, sora. Sora Magdalena, te întreb, știi că Iisus Hristos a murit pentru tine? Soțul tău? De-aia te-am și întrebat. Știm că e o suferință atât de grea, părăsindu-te soțul tău. Și astăzi vrei să închei un legământ cu Domnul. Eu, ca slujitor al Domnului, te încredințez în mâna Lui și de familia ta să se ocupă Iisus Hristos. Amin. Până când vrei să păstrezi acest legământ. Hristos Domnul, în ceruri, a auzit glasul tău și El vrea ca acest legământ să-l ții toată viața așa cum ai promis. Eu, ca om, te botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Și Cel ce te va păzi este Iisus Hristos și va fi slujit pentru tine. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Nadara, că ni dam la codrom. O Iisus că ai păzit la mine. Amin. S-ar buciuzi. Sora Mirel, astăzi în cer este o sărbătoare. Și faptul că tu ai hotărât în inima ta să închei acest legământ, iată legământul care tu îl vei încheia între tine și Iisus Hristos, care a murit și a înviat pentru păcatele tale. Crezi lucrul acesta? Da. Știi că Iisus este Domnul tău? Da. Până când vrei să păstrezi acest legământ, te întreb. Toată viața. Pe baza mărturisirii tale, eu te botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Mulțumim pentru această zi binecuvântată. Îți mulțumim pentru această zi, Doamne, ce ai lucrat în sprijinirea, Doamne. Mulțumim pentru această zi, Dumnezeule. Pentru toate fi binecuvântat și slăvit peste noi, Tată. Te binecuvântăm și te slăvim. Amin. Vino, Doamne, în casa mea. Vino, Doamne, în casa mea. Vino, Doamne, în casa mea. Și rămâi pe vecinea. Vino, Doamne, în casa mea. Vino, Doamne, în casa mea. Și rămâi pe vecinea.